spuneți părinților, red question, ce le spuneți părinților care pun presiune pe copilul lor din dorința de a obține rezultate cu orice preț? Asta este un subiect destul de delicat și este foarte bine dacă părinții nu s-ar amesteca în treaba asta. Din câte știu, există și o lege care este scoasă, pentru că în toate sporturile sunt mulți părinți care intră și dau indicații după un anumit timp, care sunt mai specialiști decât antrenorii. De exemplu, noi la sală, la un moment dat, am și afișat pe afișer acolo o circulară a Ministerului Învățământului, din câte știu, în care spunea că părinții nu au dreptul ca să intre în sala de antrenament al jucătorilor, al elevilor, indiferent ce sport face. Aici pot să fac așa o paranteză. Am avut un coleg cu care ne-am dus la bazinul de not din circumvalațiune cu copiii să învețe să înnote. Și pe vremea aia era regretatul antrenor de not Bădescu și care avea un stil propriu de a învăța copiii. Arunca în bazin și avea o bâtă din asta mai lungă și el, când mai să se înnece, dar se prindea de bâta aia. Și colegul ăsta meu de la serviciu, când a văzut că ăsta îl aruncă pe fiul său, nu trebuia să sară îmbrăcat el în bazin să scape pe fiul său. Și bineînțeles, ăsta l-a scos afară pe urmă din sală, adică din bazin de acolo. N-ai ce face. Și asta mi se pare normal. Pentru că la un moment dat, părintele e clar că ține la propriul copil sau, da? Și atunci îl vede cu totul altfel, mult mai subiectiv și nu face decât să îngreuneze lucrurile, adică problemele antrenorului. Eu, de exemplu, am avut foarte mulți elevi, să zic așa, care au avut niște probleme foarte mari cu părinții. Pur și simplu nu îi lăsau să intre. Deci ei, ca și jucători, da? Mâine erau unii care nici la competiții, să nu vă văd în sală că nu joc, am emoții și așa mai departe. Sunt sportivii noștri care ne întreabă la început de an competițional unde sunt competițiile. Acolo, Timișoara. Timișoara, de ce trebuie să fie aici? Nu putem să facem altundeva. Tocmai din dorința de a, nu sunt neapărat de a scăpa de părinți. Acum depinde și de fiecare părinte cât de multă presiune pune pe copilul său. Și tot așa ai zis că acel coleg al tău vrea să sară în bazin, când ești antrenor și poate ești relaxat, că nu sunt sportivii tăi în meci, stai pe bancă în sală și urmărești diverse meciuri. Și pot să spun și eu că am văzut mulți părinți care sunt de față acolo, este vorba de competiții, nu de antrenamente, care ar fi gata să sară în teren, să ia ei racheta în mână și să joace în locul copilului din dorința de a obține un rezultat cât mai bun. Unul din părinții ăștia care a fost foarte activ în domeniul ăsta a fost Dereli. Dereli Adrian a fost un jucător din Galați, dar pe urmă a intrat la București, s-a mutat la București și a fost un băiat extraordinar de silitor și a avut și rezultate foarte bine, dar părinții, mai ales tatăl, da, care era gata să sară de pe scaun, din tribună, să dădea cu picioarele stânga în dreapta, ca și când ar fi jucat el. Deci era fantastic de activ când juca fiul său badminton. Sunt și sportivi, dar a căror părinți au fost jucători la rândul lor și aceia când stau pe scaun, cum să zic, nu neapărat că vor să sară în teren, dar dacă stai și urmărești, vezi cum mănâncă, cum mișcă o mână, un picior, ca și când ar fi ei cei din teren care ar juca, tocmai pentru că faptul că cunosc toate loviturile și știu ce ar trebui să facă.